din categoria bulere în silvicultură. Uite aici, arboret demolit, larice și fag la 15 ani. Asta e pe hârtie. Imaginați-vă că pădurea asta, pădurea mare, matură, s-a tăiat aici cu 15 ani. De 15 ani aici crește la iarbă din belșug. Avem câte un molit. Ne-a învățat Mihai Enescu cum să numărăm vârsta. 1 an, 2 ani, 3 ani, 4 ani, 5, undeva la 7 ani. Da? Deci nici de cum 15. Niște pin amărâși ăla care crește iarăși 1, 2, 3, 4 ani. Și iarbă din belșug. Da? Am creat habitat bun pentru erbivore și alte animale care cresc în pădure. Dar să nu-l numim pe ăsta arboret de 15 ani și să nu zicem că facem silvicultură. Hai, pin. 1 an, 2 ani, 3 ani, 4, să mai punem vreo 3, 7-8 ani, până acum 7-8 ani nici măcar pinul ăsta nu e.